Cred că am găsit cea mai bună mașină pentru oamenii care suferă de dureri de spate. Dacă mi-ați urmărit clipurile recente, mai ales cel cu Picanto, am văzut că n-a fost foarte popular, deși e o mașină foarte drăguță. Ați observat că și acolo, și în clipul cu BMW X3, toate clipurile pe care le-am filmat anul acesta au fost sub auspiciul durerilor de spate. Dureri care au apărut în viața mea după ce am petrecut mult prea multe ore la volan încercând să fac teste de consum relevante pentru voi, să vă fie rușine. Glumesc. Le-am făcut pentru că, din punctul meu de vedere, au fost necesare și utile. Apropo, în descrierea acestui clip o să găsiți un link către un spreadsheet, un tabel în care sunt cele mai recente 25 de teste de consum pe care le-am făcut eu cu mașinile de aici, de pe canal. Dar de ce spun că am găsit probabil cea mai confortabilă mașină pentru oamenii cu dureri de spate? Păi uitați-vă în ce poziție stau. Suntem, bineînțeles, așa cum sigur v-ați dat seama și din descriere și din poză și din ce v-am spus până acum și din ce vedeți pe ecran, într-un BMW seria 7. Al treilea aici pe canal și cred că va fi și ultimul pentru o perioadă, pentru că am testat cam toate tipurile de propulsie pe care ți le oferă mașina asta. Astăzi suntem în cel mai accesibil model dacă ne uităm la prețul de pornire și singurul diesel pe care mai poți să-l cumperi în gama seria 7 G70, a 7-a seria 7 din istoria BMW. Astăzi suntem la bordul lui BMW 740D, care, o să vedeți mai târziu, cred eu că de fapt e un fel de 730D, dar ca să nu sufere posesorii de BMW de lovitură în orgoliu, a fost redenumit. O să vă explic la partea despre motorizare, despre ce este vorba. Așadar, stați aici lângă mine pentru că astăzi vom discuta tot ce trebuie să știți despre această mașină, inclusiv date de consum, cum ar trebui să o folosiți și o să începem cu rugămintea uzuală pentru un subscribe, hai să ajungem și noi la 100.000, dar o să începem și cu ceva introdus anul acesta pe canal, respectiv testul de utilitate la mall, să-i spunem, cât de ușor poți să navighezi cu mașina asta în cea mai rea parcare de mall din București. Hai să vedem ce face Gabriel de acum 24 de ore. Bine v-am găsit, am preluat legătura aici în curtea mall-ului București sau București Mall sau Mall Vitan, spuneți cum vreți, unde vom face testul de practicalitate al lui BMW seria 7, în cazul acesta un 740 de, așa cum v-am spus deja. Care este scopul acestui test? Așa cum v-am spus și în clipul cu BMW X3, începând de anul acesta o să facem clipuri ceva mai aplicate, din punctul meu de vedere ceva mai interesante și un pic mai diferite decât registrul cu care v-am obișnuit. Sigur, unele mașini vor rămâne pe acel registru, altele mai interesante vor avea parte de un alt tratament și pentru că vorbim de o limuzină. Aici de față am venit în parcarea care mie îmi dă cele mai multe bătăi de cap în București, respectiv parcarea București Mall. Acum, nu știu câți posesori de seria 7 vor veni cu ea la mall. Din punctul meu de vedere, dacă îți permiți o astfel de mașină care costă peste 160.000 de euro, cel mai probabil nu trebuie să-ți bați capul cu muritorii de rând și să vii la mall ca să-ți faci cumpărăturile. Cel mai probabil te duci la magazine de care mulți dintre noi nici n-am auzit, de la branduri de care mulți dintre noi nici n-am auzit sau ți le comanzi direct acasă. Pentru că, din punctul meu de vedere, ca să-ți permiți o astfel de mașină, trebuie să ai în cont de 10 ori mai mult. Deci, unde trebuie să fii milionar, pe scurt. Dar, totuși, mașina asta va ajunge și pe piața second hand. Și așa cum știm cu toții, pe piața second hand va ajunge în mâinile multor oameni care își doresc eticheta de om bogat și toată tehnologia pe care mașina asta o propune, fără să-și o permită cu adevărat. Și oamenii ăia cel mai probabil să ajungă și pe la mall. Și astăzi vom testa să vedem cum se descurcă această mașină în parcarea București Mall. Ca să recapitulăm, vorbim de o mașină care are aproape 5,4 metri lungime. X3-ul avea 4,8, dacă mi-aduc eu bine aminte. Deci avem 60 cm în plus, un ampatament de 3,2 metri, o lățime de peste 2 metri. Vedeți că abia încape pe locul de parcare, pe lungime nici nu încape, pe lățime încape, dar nu și să deschizi ușile complet. Vorbim de un diametru de bracaj de 12,3 metri, care este asemănător cu cel al lui X3. Asta ne va ajuta foarte mult, pentru că pe mașina asta avem punte viratoare spate, care reduce diametrul de bracaj considerabil, nu mai știu exact dimensiunile, dar o face. Și dacă vrei să-ți iei astfel de mașină, având în vedere dimensiunile ei și că nu mai există long wheelbase, toate sunt long wheelbase acum,
cred că ar trebui să ți-o cumperi cu această punte viratoare spate, pentru că altfel s-ar putea să ai ceva probleme cu parcarea. Gata, am vorbit destul, hai să ne urcăm în mașină și să mergem în parcare, țineți-mi pumnii. Am ajuns în parcare, hai să vedem dacă putem să trecem în primul rând și cât de greu va fi. Oh, Doamne. Oh, boy. Oh, boy. Nu văd nimic. Pornesc camerele. Hai să vedem. Hai să vedem. Vai, este super nerve-wracking. Am trecut de prima coborâre. Mașina a început să-mi arate că există locuri de parcare, dar o să o și parcăm, ca să vedem cum stă și pe partea asta. Dar hai să mai facem o coborâre, că nu sunt chiar egale spațiile din parcarea de la București Mall. Da, va trebui să faci mai multe manevre cu Seria 7 dacă vrei să parchezi. Mă rog, să mergi prin parcarea asta. Fuck. Și îți trebuie și nervi de oțel. Sincer, nu recomand stresul. Și știți de ce? Pentru că în foarte multe mall-uri poți să parchezi afară. Aici este un exemplu extrem, să-i spunem. Hai să mergem să vedem cum stă treaba și când vrei să o parchezi. Bun, acum o să facem parcarea, da? Hai să vedem. Cât de greu e să parchezi un Seria 7 într-un loc de parcare la mall. Păi nu ți iese dintr-o manevră, de cele mai multe ori. Cam atât de greu e. Dar în rest, e ok. Nu este extraordinar de greu, dar cred că dacă îți cumperi mașina fără sistemele de asistență la parcare și fără direcția integrală, vei avea câteva probleme. Camerele sunt foarte, foarte utile pentru că fiind mașina foarte mare, ai multe unghiuri moarte. The next day. Iată că am revenit în spatele lui Seria 7, iar astăzi l-am chemat pe colegul Alex să mă ajute. Pe Alex o să-l mai vedeți aici pe canal în mai multe clipuri, pentru că mi se pare că e foarte bine documentat și știe să vorbească la cameră. Și astăzi l-am rugat să mă ajute cu filmarea acestui clip, pentru că v-am spus, eu am dureri de spate și mi este foarte greu să stau în poziția normală la volan. Așa că m-am așezat aici în spate ca un mare boss, pentru că, să fim serioși, Seria 7 este creat în primul rând pentru un anumit tip de client. Chiar dacă mașina nu este folosită uzual în acest fel, mai ales în România. Este creată pentru confortul suprem aici în spate. Și BMW Seria 7, chiar de la generația anterioară, are acest sistem care îți permite să-ți întinzi picioarele pentru călătorii ceva mai lungi. Și în această poziție simt o presiune mai mică pe zona lombară în acest moment, pentru că stau cu picioarele întinse și pot să mă las pe spate. Scaunul față, scaunul pasager dreapta față, poate fi pliat foarte aproape de parbriz, apoi ai un mic scaunel care se ridică de la baza șezutului scaunului de față dreapta și scaunul spate dreapta al pasagerului care trebuie tratat regește se întinde, așa cum puteți observa. Din păcate, această opțiune nu este standard, deci nu o să primești opțiunea asta pe toate modelele Seria 7. Dar, chiar dacă, și o să pliez acum scaunul ca să vedeți mai bine despre ce vorbesc,
chiar dacă revii la poziția inițială, normală a scaunului, o să observați că există extrem de mult loc aici în spate în seria 7. Pentru că în momentul de față, seria 7 nu mai este disponibil în două versiuni de ampatament. Ea este disponibilă doar în versiune lungă, să-i spunem. Are 5,4 metri lungime, cum vă spuneam mai devreme, mă rog, aproape 5,4 metri lungime și un ampatament de 3,2 metri. Iar asta înseamnă că chiar și în această poziție, cum vedeți, cu scaunul readus în poziția lui normală, poți să ai loc aici destul pentru cam orice tip de om. Poate că dacă ești Shaquille O'Neal, o să ai probleme aici în spate, sau un jucător de NBA, știți la ce bat, poate în cazul ăla s-ar putea să nu ai loc. Dar așa cum puteți observa, o persoană de dimensiunile mele, la 1,84, 120 de kg plus minus, are loc aici în spate. Iar seria 7 mai are un truc pe care vi l-am arătat și pe celelalte două filmări de aici de pe canal. Adică Theater Mode. În noul seria 7 ai un ecran uriaș aici în spate pe care poți să îl folosești pe post de televizor, proiector, spuneți-i cum vreți. V-am mai vorbit despre el, este o chestie foarte interesantă, dar la finalul zilei, personal, eu nu cred că l-aș bifa. Sigur, dar eu nu fac drumuri foarte lungi la bordul unei mașini de genul acesta, nu trăiesc zilnic cu ea și nu am șofer, așa cum ar trebui. Și probabil că de asta nu-i văd neapărat utilitatea, dar probabil că dacă aș fi un manager de bancă care trebuie să călătorească des între Frankfurt și Berlin și o face cu mașina, probabil că ar fi o opțiune foarte interesantă să pot să mă relaxez aici în spate, în timp ce acest ecran îmi oferă cele mai noi titluri din industria cinematografică. Partea interesantă la acest televizor este faptul că din cauza acestui aspect ratio este foarte lat, da? Este ultra-wide, din cauza acestui aspect ratio, mașina asta, mă rog, televizorul ăsta nu poate să-ți arate filmele pe toată lățimea lui, adică o poate face, dar o să-ți facă un crop destul de puternic și atunci ai niște zone moarte pe lateral. Mai e o chestie care nu-mi place la el, este faptul că folosește arhitectura din spate Amazon Fire TV. Asta înseamnă că îl vei putea folosi ca ecran touch sensitive, da? Exact cum ai pe telefon sau pe multe alte dispozitive în ziua de azi, doar dacă intri în aplicația Amazon Prime. Altfel, dacă ești pe YouTube, dacă ești pe Disney+, pe orice alt canal de streaming, va trebui să folosești o telecomandă care este afișată pe ecran sau pe care o poți controla din cele două ecrane de pe uși, ecrane care sunt folosite pe post de interfață între ocupanții locurilor din spate și mașină. Este un ecran care funcționează bine în mare parte din timp, dar uneori mai are unele scăpări, uneori mai are câteva întârzieri pe parte de reacție. Dar din el poți să reglezi. Poți, de exemplu, să închizi perdeluțele la geamuri, individual sau toate odată. Poți să închizi și pe cea din spate. Ia să vedem dacă poți să închizi pe cea din spate. Da? Deci poți să controlezi cam absolut orice din acest panou de comandă. Ceea ce îți ușurează foarte mult viața. Personal îmi plăcea parcă mai mult configurația generației trecute și chiar mi se pare interesant că pe canal, unul dintre cele mai vizualizate clipuri ale mele a fost o comparație între-un seria 7 configurat identic ca acesta, mă refer bineînțeles la culoarea exterioară și culoarea interioară, și un BMW X6M, care aveau prețuri similare undeva la 150.000 de euro și v-am întrebat eu atunci pe care ai alege-o pentru banii ăia. Ei bine, astăzi avem o configurație foarte interesantă. La exterior avem culoarea Peridot Green, care seamănă foarte mult cu British Racing Green pe care l-aveam pe seria 7 de acum vreo 4-5 ani, cred că era clipul ăla, și interiorul este tartufo din piele merino. S-au schimbat câteva lucruri, dar personal, pentru că vreau să revin la ce spuneam mai devreme, implementarea asta cu aceste smartphone-uri integrate în mânerul ușii, mi se pare un pic mai puțin ok față de cea pe care o aveam pe modelul trecut, unde aveai o tabletă aici centrală, care ți era parcă un pic mai la îndemână. Ce se întâmplă în momentul în care vrei să deschizi sau să închizi ușa, mai ales să închizi, dacă vrei să o faci manual, și apropo asta e deja învechit pe noul seria 7, numai la chei mai închid ușa manual, o să vă explic mai târziu de ce, ai ocazia să te întinzi către acest ecran.
ceea ce nu lucrează neapărat în favoarea ta. De-aia spun că tableta aceea care era poziționată aici pe mijloc, parcă era o soluție mai ok. Stați puțin să mă rehidratez, am vorbit cam mult, din acest termoscuș despre mașini. Dacă vreți și voi unul, are și senzor de temperatură, poate să-ți arate ce temperatură are băutura din interiorul termosului. Dacă vreți și voi unul, intrați pe grupul de WhatsApp, găsiți link către grupul de WhatsApp din descriere și puteți să luați legătura cu mine și vă luați și voi unul. E inox, e ce trebuie și v-am spus, vă arată și temperatura băuturii din interior. Bun. Să revenim la mașină. Vă spuneam că este al treilea test cu seria 7 de aici de pe canal și că termină practic partea dedicată tipurilor diferite de propulsie pe care poți să le alegi pe această mașină. Prima mașină testată aici pe canal a fost i7, versiunea electrică. Ea a fost și prima care a intrat la vânzare. Apoi, anul trecut, cam pe aceeași vreme, undeva în decembrie, de fapt decembrie 2023, am testat seria 7 în versiune plug-in hybrid 750e. Iar acum suntem în versiunea diesel, care este cea mai accesibilă și pentru drumuri foarte lungi, acolo unde mașina asta strălucește cu adevărat, cred că este și alegerea cea mai bună. În momentul de față suntem pe DN, facem și un test de consum, așa să vedem cam cât consumă mașina asta în medie, dar ne și bucurăm de rafinamentul ei și consumul o să vi-l arăt aici pe ecran, pe care l-am obținut. Eu bat pariu că este undeva aproape de 6 litri spre 7 maxim. Ceea ce pentru o mașină de 2,2 tone, de 5,4 metri lungime, este excelent. Și înseamnă că ai avea o autonomie, având în vedere că rezervorul are 75 de litri, undeva la 800 de kilometri, absolut impecabil. În oraș am avut un consum de aproximativ 11, dar e un consum un pic trunchiat pentru că mașina asta foarte mult pe loc cu motorul pornit. Eu zic că e totuși realist pentru că e weekend și cât am mers eu cu mașina am avut un consum mediu de 8, dar într-un oraș gol. O să mergem și pe autostradă și să vedem cât consumă și acolo. Ei, și în momentul de față suntem într-un diesel, dar nu ai putea spune că ești într-un diesel. V-am explicat în foarte multe rânduri, motoarele 6 cilindri în linie, chiar și diesel, sunt foarte rafinate din cauza echilibrărilor naturale. Dar pentru mai multe detalii despre cum se conduce mașina asta, o să predau legătura colegului meu Alex să ne spună ce impresii i-a provocat până acum. Cum mi se pare? Salutare, salutare doamnelor și domnilor. Așa cum ai și găbiță, ne aflăm într-un seria 7 diesel și sincer sunt foarte surprins de o chestie la care nu mă așteptam, mai ales în era asta în care trăim. Mașina se simte foarte analog, dacă aș putea să zic așa, ceea ce nu mă așteptam, mai ales că, sincer, eu sunt un fan al mașinilor un pic mai vechi. Îmi place foarte mult direcția, efectiv chiar îți transmite în volan pentru o mașină de genul ăsta, sigur. Nu trebuie să ai așteptări acum de o Porsche 911, dar pentru o mașină de genul ăsta s-a păstrat acel ADN de BMW seria 7. În sensul în care cu mașina asta te poți distra, poți la un dat să simți că conduci. Nu este doar o mașină de lux de 5 metri la care plutește, să zic așa. Eu personal sunt foarte impresionat și de motor. Nu simți absolut deloc că este un motor diesel din punct de vedere al zgomotului și chiar și atunci când se aude are o notă foarte frumoasă, acea notă distinctivă de 6 cilindri în linie, care mie personal nu-mi place foarte, foarte mult. Și asta din nou este o chestie plăcută. Nu-mi dau seama dacă sunetul este dat prin boxe, dar ai un pic de sunet, să-ți dea totuși senzația că te poți distra puțin cu ea. Spre exemplu, nu știu dacă se va auzi un pic pe filmare, dar se aude un pic zgomotul de acela de motor și e foarte plăcută senzația să simți că mașina asta îți oferă mult mai multe variante, să zic așa, decât te aștepta, în sensul că te gândești prima oară când o vezi, gata, este doar o mașină de lux, foarte, foarte confortabilă și atât, cu o direcție super ușoară. Nu, nici pe departe, absolut deloc. Și încă n-ai dat-o pe modul sport. Și încă n-am dat-o pe modul sport, exact. Acum am pus-o pe modul sport, s-a întărit un pic suspensia și este și mai precisă mașina. Chiar te poți distra. În 2025 încă te poți distra cu un șeptar. Ceea ce mie mi se pare absolut fantastic. Adică, ce poate să fie mai mișto? Eu sunt un fan al mașinilor astea. Mi-mi plac foarte mult aceste barje, cum s-ar spune, în care poți să ai și o mașină de familie, și o mașină super confortabilă, și o mașină care să te distrezi.
Repet, nu vă așteptați la valențe de M3, M4, dar nu despre asta este vorba. E vorba că încă poți să fii, cum să vă zic eu, la o vârstă mai tânără cu mașina asta, când ai chef și, zic, vreau puțin să simt un pic din acel ADN de BMW și încă e prezent cu brio. E foarte, foarte și foarte responsiv, adică și vorbim totuși de un diesel. Motorul ăsta este entry, corect? Entry, da, este cel mai din puternic, cel mai... punctul meu de vedere este arhisuficient. Chiar absolut, păi face 100 în 5,8 secunde. Nu știu ce mai vrea mai mult de atâta. Pe lângă faptul că poți și cu această motorizare rămâi foarte repede, fără permis. Și consumă și puțin. Și consumă și puțin. Păi hai să ne uităm, consum 5,9. Deci consum de 1.6 diesel. De Skoda Rapid. Trebuie să ne raportăm la mașină, ne raportăm la dimensiunile 5,4 metri. Am zis bine 5,4 metri? 5,4 metri. Să poți să faci așa ceva. Mai ales în ziua de astăzi. Eu, spre exemplu, sunt un mare fan al BMW-ului seria 738. Se pare una dintre cele mai tari berline ever. Și chiar mașina aia are stilul acela de condus, acea precizie pe care are BMW. Încă a rămas. Poate că nu este la nivelul ăla. Că nici nu ai cum să mai... este foarte greu. Și e mult mai grea, dar încă e acolo și dacă înțelegi într-adevăr modul în care mașina asta se prezintă și în care se conduce, mi se pare absolut fantastic, chiar mi se pare fantastic că poți să faci așa ceva cu... Mi se pare interesant ce a spus Alex, pentru că voi de multe ori mă acuzați că sunt părtinitor cu modelele BMW, pentru că sunt eu fan BMW, că nu știu ce. Dar adevărul este că unele lucruri nu se schimbă niciodată și seria 7, din punctul meu de vedere, mergând atât în spate cât și la volan, pentru că am condus-o și eu, seria 7 rămâne, din punctul meu de vedere, o mașină care îți permite atât experiența de a fi dus undeva în lux absolut, pentru că atunci când am mers pe modul confort mai devreme, eu am simțit că plutesc practic până aici, până am dat un modul sport. Când am trecut în modul sport, suspensia pneumatică, care vine în standard pe seria 7, a schimbat complet caracterul mașinii și se simte mult mai rigidă, inclusiv de aici din spate. Dar hai să coborâm puțin din mașină, să vorbim puțin despre ce nu-mi place la ea, despre ce îmi place, vorbim puțin despre motor, ce se află sub capotă și de ce cred eu că trebuia să se numească 730D, nu 740D, iar apoi revenim de pe autostradă. Aș fi vrut să spun că pe portbagajul acestei mașini scrie 740D, numai că nu scrie. Este o opțiune gratuită, dacă vrei poți să alegi să nu ai inscripționare pe capacul portbagajului. Dar sub capotă se ascunde într-adevăr, cum găseam în mod tradițional pe mașinile cu denumirea 40D de la BMW, un motor 3 litri, 6 cilindri în linie, biturbo aici sub capotă. Numai că nu este acel biturbo de care știți voi. Pentru că în mod tradițional 40D însemna peste 300 de cai sub capot. Nu mai e cazul. Pentru că motorul acesta, în loc să aibă 352 de cai cât are pe X7, de exemplu, sau 340 de cai sau 320 și așa mai departe, are 299 de cai. Este un motor mild hybrid, în continuare denumirea B57, cu două turbine în serie, una mare, una mică, una cu geometrie variabilă, una fără. Diferența față de 730D pe care îl aveam pe generația anterioară, de exemplu, este faptul că acest motor este microhibridizat. Pentru că puterea dezvoltată de el de sine stătător, fără partea electrică, este de 286 de cai și 650 Nm, exact la fel ca pe un 30D. Numai că pe acest 740D avem o putere totală de 299 de cai și 670 Nm cuplu, grație unui motor electric încastrat în cutia de viteze, poziționat între convertizor și motor, care face 18 cai și 200 de Nm, dacă mi-aduc eu bine aminte. Cu ajutorul lui ajungi de la 286 de cai la 299 în total. Dar avantajul nu este doar acolo. Avantajul este că această microhibridizare ajută pe mai multe paliere. Ajută să scadă consumul și consumul de 11 în București, în condițiile în care mașina a stat foarte mult pornită. Mi se pare excelent, bine, am scos și 8, dar nu e chiar relevant. Ajută să îi permită motorului să facă coasting, adică se decuplează de la cutie în timpul mersului și mașina pur și simplu alunecă pe șosea
ca și cum ai scoate pe liber la o cutie manuală. Îi permite să recupereze energie pe partea de frânare. Chiar mașina are un sistem de frânare regenerativă foarte interesant pe care l-am văzut în acțiune și pe X3. Practic, dacă tu iei piciorul de pe accelerație și te apropii de o mașină care circulă în fața ta, ea va începe să încetinească singură mai puternic, recuperând energie în acest proces și îți oferă un boost de putere astfel încât turbolagul devine o amintire neplăcută. Deci sunt multe avantaje pe microhibridizarea asta și momentan în România ai și reducere la impozit, deși dacă îți cumperi un Seria 7 de 160.000 de euro, nu cred că va fi o problemă să plătești impozit 3.000 de lei pe an. Acestea fiind spuse, aș vrea să observați și cum e poziționat motorul sub capotă, exact la fel așa cum ai vedea pe toate modelele BMW, împins foarte mult în spate. Aici avem niște bare de ranforsare a zonei din față, astfel încât mașina să poată fi condusă sportiv în continuare. Deci este clar că, deși e un Seria 7, în continuare BMW a pus foarte mult accentul pe partea de sportivitate. Transmisia este, bineînțeles, ZF 8HP, ne-am obișnuit cu ea de foarte mult timp, optimizată perfect, iar pe această mașină nu poți să o cumperi decât cu X-Drive, adică tracțiune integrală. Practic, ea la bază însă este o mașină tracțiune spate, iar la nevoie simulează un sistem de tracțiune integrală cu ajutorul unor ambreiaje umede care cuplează și decuplează în funcție de ce nevoie ai tu să trimiți pe puntea față. De asta și conduce atât de bine. Dar hai să vorbim despre câteva lucruri care nu îmi plac la mașina asta, că am tot lăudat-o până acum, nu? Dacă mi-ați urmărit și celelalte clipuri cu BMW Seria 7 de pe canal, probabil știți ce părere am eu despre designul ei exterior. În consecință, nu-mi place zona din față. Dar asta va fi o discuție eternă în industria auto. E o discuție pe care o vedem la cam toate modelele nou lansate pe piață. Personal, ok, nu e pe gustul meu, dar judecând după cât de bine se vinde Seria 7, inclusiv în România, eu am văzut în București foarte multe, cred că sunt în minoritate și cred că cei de la BMW au făcut o treabă bună pe partea de design, oricât de mult nu mi-ar plăcea mie, trebuie să recunosc chestia asta, pentru că la sfârșitul zilei vânzările sunt cele care contează și care fac o companie să meargă înainte, să fie profitabilă și așa mai departe, să aibă cotă de piață. Chiar dacă zona asta frontală, și cred că problema este undeva pe aici, așa, parcă nu-mi plac mie proporțiile astea, nu sunt fanul farurilor splituite, da, cu blocul optic într-o parte și cu semnătura luminoasă în altă parte. Dar cred că, per total, eu sunt în eroare. Cred că din moment ce mașina se vinde atât de bine, e o problemă la mine. Și cred că problema poate fi identificată în zona grilei. Nu neapărat forma e problematică, nu neapărat dimensiunea e problematică, ci forma mai degrabă. Dar trebuie să recunosc că atâta timp cât am condus mașina asta, a întors extrem de multe capete pe stradă. Poate e din cauza dimensiunilor, pentru că dacă te uiți la ea este foarte înaltă, făcută astfel ca să acomodeze o baterie uriașă în podea. Poate e din cauza semnăturii luminoase pe care o are grila pe timp de noapte, pentru că am mers mai mult pe noapte cu ea. Poate e din cauza cristalelor Swarovski de aici, din semnătura luminoasă din partea de sus. Poate e culoarea aceasta, care, vă spuneam, se numește Peridot Green Metallic și este parte din catalogul individual. Nu știu exact cât costă, dar cred că e undeva la 7.000 de euro. Nu știu ce e, dar clar oamenii întorc capul după ea și are acel wow efect. Atunci când o vezi pe stradă venind spre tine, ți se pare că e un tank care pur și simplu va trece peste tine dacă nu te dai la o parte. Și cred că asta s-a dorit. Mi-aduc aminte și acum când a fost dezvăluit acest model, cum directorul de design, la acel moment Domagoj Dukec, care în momentul de față este la Rolls-Royce, spunea că tot ce au vrut ei să obțină cu această mașină este factor wow. Ei, și cred că that was a job well done. Zona din spate, pe de altă parte, îmi place foarte mult. Iar interiorul este, din punctul meu de vedere, în acest segment, cel mai bine asamblat. Nu știu dacă are neapărat cel mai cool design, asta e iarăși discutabil, dar pe parte de calitate, pe parte de asamblare, nu scârție nimic, nu se mișcă nimic, este tank, pur și simplu tank în mașină. Și în procesul ăsta am mai învățat ceva. Vă aduceți aminte când criticam BMW pentru că a introdus aceste uși care se deschid singure? Eu mi-aduc aminte că am zis, bă, cât de leneș să fii să nu poți să-ți deschizi singur ușa. V-am mai spus și atunci, ai vreo 4 metode de a deschide și a închide ușile. Poți să le deschizi cu comandă vocală, poți să le deschizi și să le închizi din telecomandă, poți să apeși pe un buton, poți să le faci așa. Asta e practic mașina la care nu poți să trântești ușile. Dar am înțeles,
zilele astea de ce e foarte utilă chestia asta. Știți de ce? În momentul în care te doare spatele și te așezi pe scaunul șoferului, te va durea să te întinzi după ușă și atunci ai apăsat pe pedala de frână și ușa s-a închis sau pe un buton și ușa se închide fără să te mai doară spatele. Vă spuneam că mașina asta e mașina perfectă pentru cei cu dureri de spate. Și e posibil că majoritatea clienților să aibă o anumită vârstă la care să aibă probleme cu spatele și BMW a știut ce a făcut ca de obicei. Iată, ne ajung și pe autostradă, acolo unde seria 7 se va simți în largul lui, mai ales în această configurație 740D. Vă spuneam că este cea mai accesibilă și cea mai puțin puternică mașină din portofoliul celor de la BMW când vorbim despre seria 7 și totuși pe autostradă este locul unde strălucește mașina asta, pentru că va avea, și vă dau un scris, cel mai mic consum dintre toate motorizările pe care poți să le achiziționezi pe seria 7. Vorbim totuși de un motor cu 300 de cai și 670 Nm cuplu, iar dacă respecti limitele de viteză, eu spun că mașina asta atinge consumuri neverosimile. În momentul de față, mergem cu 130 de vreo 15 km, suntem pe A3 și avem consum mediu 6,5 litri la 100 de kilometri, ceea ce mie mi se pare excelent și sunt dispus să pariez, o să vedem până la sfârșitul parcursului nostru pe autostradă, eu sunt dispus să pariez că nu o să crească mai sus de 6,5. Atât de eficientă este mașina asta și ca să recapitulăm, vorbim de o serie 7 de 2,2 tone și 5,4 metri lungime în care eu pot să stau așa, da? Deci, cu siguranță, în astfel de condiții, mașina asta strălucește. Dacă vorbim de exploatarea în oraș, și o să intrăm și în oraș un pic mai târziu și o să ne plimbăm pe acolo, eu m-am plimbat și aseară, dacă vorbim de mersul prin oraș, nu este alegerea ideală. Chiar dacă consumul este micuț, cred că ar trebui să optezi pentru un plug-in hybrid, un hibrid de un fel sau altul, pentru că știți care este părerea mea despre utilizarea dieselului prin oraș, mai ales pe distanțe scurte, mai ales în frig și așa mai departe. Până acum am testat cât de zgomotoasă este mașina pe autostradă, până am început să filmăm. Am testat și pe DN. Pe DN am avut o medie de în jur de 69-70 de decibeli. Și o să resetez acum aplicația care măsoară mie nivelul de sunet în mașină. Sunt curios să vedem ce rezultate obținem aici pe autostradă, la 130. Undeva între 73, 74, 75 pe acolo. Nu să vă luați pe media de aici, că am vorbit eu și depășesc 80 de decibeli când vorbesc, dar undeva la 74 de decibeli. Deci cam 5 decibeli în plus față de drumul național, unde am testat-o apropo la 100 de km pe oră. Un rezultat bun din punctul meu de vedere, dar mă așteptam la ceva numere mai bune, adică mai joase. În S-Class, de exemplu, am obținut undeva o medie pe autostradă de 70 de decibeli. Diferența dintre cele două, mi se pare mie, este fix designul exterior despre care vorbeam. BMW, spre deosebire de Mercedes-Benz, a decis să aibă o altă strategie atunci când vine vorba de electrificare. O strategie care s-a dovedit a fi câștigătoare, deși multă lume i-a criticat la început. BMW a decis să construiască mașinile lor electrice pe aceeași platformă cu mașinile termice. De asta seria 7 are forma asta atât de vertically challenge, să spunem, e atât de înaltă comparativ cu un S-Class, care este mult mai aerodinamic per total. Botul acestei mașini este mai impunător, este mai mare, mai vertical și atunci o să aibă o rezistență mai mare la înaintare. Iar asta se simte în interior atunci când vorbim de zgomot, da? Pentru că mașinile, dacă sunt mai aerodinamice, nu numai că consumă mai puțin și taie aerul mai eficient, dar acestea pot și să aibă un nivel de zgomot mai scăzut. Și aici câștigă S-Classul fix din cauza, sau datorită, mai bine spus, designului ei și formei ei overall. Iar EQS-ul este și mai aerodinamic, una dintre cele mai aerodinamice mașini de pe planetă și aia este și mai silențioasă, dar puteți să vedeți clipurile mele cu EQS ca să vă faceți o idee. Acum, nu vă gândiți că e gălăgie în mașina asta, sub nicio formă, dar pentru cei care compară seria 7 cu Rolls-Royce, vă spun, probabil n-ați mers cu Rolls-Royce. În
Ghost, aproape că mi s-a făcut rău de la cât de liniște era, inclusiv la viteze mari. De Phantom nici nu mai spun. Cullinan e un pic mai gălăgios, cu el am mers până la Budapesta, vreo 1000 de kilometri și chiar și ăla e mai silențios decât această mașină per total și la viteze mai mari. Dar, repet, nu mă înțelegeți greșit, nu este o mașină gălăgioasă pe autostradă sub nicio formă, are foarte multă putere, reacția mașinii la inputul tău este instantanee grație acelui motor hibridizat de care v-am spus, deci răspunde foarte repede atunci când vrei să depășești din scurt sau să faci chestii de astea, inclusiv pe modul personal, nu trebuie să fii pe modul sport. Deci, din punctul meu de vedere, este alegerea excelentă și perfectă dacă vrei o limuzină cu care să faci drumuri foarte lungi. Dar pe această limuzină, pe lângă partea de suspensie, care e super confortabilă, rafinată, silențioasă, partea de confort și așa mai departe, trebuie să vorbim și despre tehnologie. Pentru că dacă decizi să-ți conduci tu singur mașina, ai foarte mulți asistenți care să te ajute, foarte inteligenți, și BMW chiar are unul dintre cele mai bune sisteme pe partea asta. Și o să rog pe Alex să vă dea un pic de feedback cu privire la aceste sisteme. De ce mi se pare importantă părerea lui? Pentru că el are foarte multă experiență la volan, dar este prima oară când experimentează sistemul oferit de BMW. Spune-ne, Alex, cum ți se pare sistemul de asistență la rulare? Ok, păi suntem pe autostradă, rulăm așadar cu 130 de km la oră. În primul rând este foarte mișto faptul că îți dai seama că în momentul când aceste sisteme funcționează, ești foarte relaxat. Chiar ești relaxat. Pur și simplu nu e neapărat că nivelul tău de concentrare scade, dar e la modul, mașina având și ea atenția ei, să zic așa, tu poți la un moment dat să arunci, spre exemplu, un ochi la telefon sau la o informație pe display și așa mai departe. Și de ce zic că este importantă chestia asta? Deși multă lume spune în ziua de azi, domne, mașinile sunt pline de tehnologie, de asistență, că de ce avem nevoie de chestia asta? Noi ar trebui să înțelegem altceva. Ar trebui să înțelegem că o singură dată, dacă sistemul ăsta te salvează, o singură dată ești la volan, vii după 7-8 ore de condus, după o zi grea, și primești un mesaj, o notificare pe telefon și tu în momentul ăla ți-ai dreptat privirea pentru o fracțiune de secundă către telefon. Atunci se poate întâmpla ceva. Un participant la trafic poate să schimbe direcția de mers sau se poate întâmpla o groapă, ceva. Uitați, spre exemplu, suntem pe autostrada A3, iar prima bandă nu este în cea mai ok formă, adică e de ajuns o singură dată acest sistem să te salveze și îți dai seama că a meritat toți banii. E adevărat că nu este un sistem perfect. Spre exemplu, mergem de aproximativ 40 de kilometri cu el activat. Este foarte ok, foarte relaxant. Mașina păstrează ok distanța față de ceilalți participanți la trafic. Este totul super ok, dar mi-aș și dori să fie un pic mai smooth. Avem chiar acum un exemplu, coloana se va opri, nu știu din ce cauză. Acum, într-adevăr, a oprit smooth. Dar sunt anumite cazuri în care mașina e mai bruschează puțin comenzile, să zic așa, ceea ce ar putea să fie puțin deranjant, mai ales dacă avem pasageri și ei nu sunt pe fază, să zic așa. Și atunci aș fi vrut să fie puțin mai smooth, să anticipeze un pic mai mult trafic. Acum, sigur, niciodată un sistem de genul ăsta nu va putea prelua în totalitate, sau cel puțin nu acum și cu tehnologia pe care o avem în ziua de astăzi, să înlocuiască perfect omul. Nu ai cum să faci așa ceva, nu are cum să conducă cum conduc eu, cum conduceți voi și așa mai departe. Dar totuși te-ai aștepta la un moment dat să facă cel mai bun exemplu, când vrea să efectueze virajul, dăm semnal și trebuie să treacă acest domn, range, ca să nu-l încurcăm, și ea la un moment dat ia un pic cam brusc de volan și vreau să fie puțin mai lină schimbarea. Nici nu vreau să o efecteze, că nu se poate în momentul de față, corect? Exact ce ziceam. Spre exemplu, dacă eu nu eram atent, mă uitam în oglindă, nu vedeam, venea un alt participant la trafic cu o viteză mult mai mare pe cea pe care o aveam eu și l-am dat, zic, hai că acum pot să iau de volan, să-mi bag pe prima bandă. Îl încurcam și pe el sau mai grav se putea întâmpla un accident. Este un exemplu, ok, nu trebuie să o luați balitra, mamă, stai gata, ne bazăm 100% pe sisteme, dar e bine să fie acolo, pentru că nu știi, în momentul toți avem zile mai grele, zile mai proaste, avem gândurile de zi cu zi, problemele de zi cu zi. Ok, e adevărat, poate cineva care va cumpăra mașina asta va avea probleme mai puține. Sau poate nu. Sau mai mari. Exact. Dar
există un moment în care te poți deconecta pentru o secundă, iar acea secundă e foarte importantă, că nu știi niciodată. Tuturor ne place mai ales tuturor pasionaților, ne place să conducem, să simți mașina, dar sunt foarte bune sistemele astea, mai ales la un dat, mai ales când vorbim de o astfel de mașină. Și după ce începi să le folosești, chiar începi să le înțelegi rostul. Eu, spre exemplu, sunt foarte uimit că acum mașina chiar se ocupă singură tot. De asemenea, mi-ar fi plăcut să mă lase un pic mai mult cu mâinile libere, hands-free. Eu am cronometrat mai devreme, undeva la 7 secunde mașina mă lasă. Dacă o las în pace, acum mă ceartă, este foarte necăjită deja de faptul că eu sunt un șofer irresponsabil și nu am mâinile pe volan și în continuare. Acum a început deja să strige la mine și mai încolo va începe să... Exact ce ziceam, mi-a pus și o frână. Deci ți-a apărut pe ecran, nu știu dacă ai observat, opțiunea să suni la serviciile de urgență. Da. Imediat cum a detectat că tu nu ești teoretic în stare să conduci, ți-a pus acolo Emergency Services. Da. Mașina poate să sune automat la 112 dacă tu nu răspunzi la inputul ei și trage singură pe dreapta, ceea ce mi se pare life-saving în unele situații, pentru că închipuieți că ți se face rău la volan, da? Închipuieți că adormi la volan sau ți se face rău, faci un atac de cord. Mașina știe să tragă singură pe dreapta, ceea ce mi se pare absolut salvator de vieți. Da. Sistemele astea sunt foarte, fără discuție, nu. Eu personal, mie îmi place foarte mult să conduc, foarte, foarte mult. Spre exemplu, concediile pentru mine, o mare parte din ele înseamnă condusul, să mă duc până în Grecia, 13, 14, 15 ore de condus, ador. Dar sunt momente când nici eu nu prea mai am 100% dispoziția să fiu concentrat și atunci ori merg foarte încet, ori caut să nu mă expun la un pericol prin faptul că am ziua respectivă, sunt obosit sau alte probleme și așa mai departe. Dar fără discuție că aceste sisteme, din punctul meu de vedere, sunt life changer. Mai ales pentru cei care merg foarte mult. Sigur, dacă aveți 2-3 drumuri pe an și acelea înseamnă București-Pitești, ok, atunci poate că nu-și justifică. Deși și atunci nu aș zice nu. Pentru că, din nou, dacă vorbim de o situație în care ai o fracțiune de secundă în care nu ești atent, ai un copil în spate. Și vă dau un exemplu. Eu acum mă uit, avem trafic, este foarte aglomerat, și copilul, nu știu, face o prostie, plânge ceva. Și eu dacă am făcut o singură dată așa, imaginați-vă cât timp, dacă cel din fața mea punea frână, eu nu mai aveam timp, cât am ajuns să-mi întorc capul din spate până în față, eu nu mai aveam timp să frânez. Și aici, într-adevăr, mașina intervenea. Cel mai important, am făcut un clip despre siguranța mașinilor în ziua de azi și despre Euro NCAP. Și ca în orice în viață, cel mai important este să previi. De-aia sunt din ce în ce mai importante sistemele de siguranță activă în scorul total Euro NCAP, pentru că în momentul în care tu ai un sistem care pur și simplu evită complet accidentul sau minimizează foarte mult efectele lui frânând singură mașină sau chestii de genul ăsta, deja ești mult mai în siguranță. De-aia sunt atât de importante. Lăsând la o parte siguranța pasivă, siguranța activă începe să joace un rol din ce în ce mai important. Da, cam atât de pe autostradă și cam atât despre BMW 740D. În continuare, demnă de titlu de navă amiral, demnă de toate acoladele care îi se oferă, toate premiile care îi se oferă și așa mai departe. Sigur, până la un punct poate fi discutabilă valoarea intrinsecă a unei astfel de mașini, pentru că cea pe care o conducem noi costă 167.000 de euro. Prețurile încep de pe la vreo 110.000, deci avem multe opțiuni. Dacă vreți să le vedeți pe toate, intrați pe canalul meu de TikTok, acolo fac clipuri despre opțiunile mașinilor pe care le conduc și puteți vedeți acolo defalcat tot ce are mașina asta. Dar dacă vrei ce e mai bun, trebuie să plătești. Asta e absolut normal. Dacă îți permiți o astfel de mașină, ia-ți-o. Dacă îți și place, bineînțeles. În acest segment, da, vorbim și de S-Class și de A8. A8, sincer, am bătrânit foarte mult. Așteptăm generație nouă să vedem ce aduce pe piață. Pe partea de tehnologie a rămas un pic în urmă, dar nu e o mașină rea deloc și bătăria în momentul de față e între seria 7 și S-Class. Așa că, în funcție de afinitățile voastre, vreau să-mi spuneți în comentarii care este preferata voastră din segment. Personal, mie mi-a depășit așteptările mașina asta, mai ales pe partea de consum. Mi se pare super rafinată, super confortabilă. Nu aș folosi-o în oraș,
Cu siguranță n-aș folosi eu ca daily în oraș dacă ar fi să conduc eu, pentru că din experiență cât am mers eu cu ea, e mare, trebuie să ai mare grijă la tot felul de intersecții, e lată, ați văzut cât de greu mi-a fost prin parcare pe la mall, dar pentru drumuri externe, pe DN-uri, pe autostrăzi este absolut ideală. Bineînțeles, în momentul în care te așezi în spate, cum stau eu și ești șofer, poate fi folosită și prin oraș, nu mai ești tu stresat de grija mașinii și ce se întâmplă în cazul în care o atingi. Acestea fiind spuse, îi mulțumesc lui Alex. Pe Alex o să-l mai vedeți aici pe canal. Îi mulțumesc pentru prezență, că a fost de acord să conducă mașina asta. Vă mulțumesc vouă că v-ați uitat la clip și până data viitoare vă salut. Nu uitați de subscribe. Ciao!